Salutare dragi prieteni, eu sunt Ale și azi am venit cu un nou clip. Clipul de astăzi vă voi arăta un pic drumul, pentru că am arătat foarte mult în vlogurile celelalte, să nu uitați să vă uitați și la ele. Vă voi arăta și un pic hotelul, vă voi arăta și camera de hotel și după aia vă voi arăta un pic că avem și acolo și piscină, avem și sală și hai să trecem direct la drum. Voi să nu uitați să dați un like și un subscribe, să apăsați și pe clopoțelul de notificări pentru a fi mereu pe fază când postez un nou clip și să distribuiți acest clip la cât mai mulți prieteni. Hai să mergem! Aici suntem jos la recepție. Avem aici canapea, masă. Acolo avem un minibar. Foarte mișto. Aceasta este camera. Aici avem baia. Cu o oglindă. Și WC-ul. Cam asta e baia. Și aici se termină. Am mâncat și noi acum și acum mergem să ne plimbăm pe aici și este un vânt foarte rece. Ar trebui să-mi iau și geacă pe mine. E ceva de nedescris aici. Care în alte părți mor de cald, aici e infernal.
acum am trezit și eu. Acum mergem să desayunăm. E ceasul 9 fără un sfert și mergem să desayunăm. Ne vedem de acolo. Acum am terminat și noi de desayunat și acum ne îndreptăm spre alt loc. Aici este și sala de sport, aici avem biciclete și pe acolo avem mai multe chestii. Cam atât cu acest vlog, noi ne vedem la următorul. Pa!